Bună ziua! Vă mulțumim că ați dat curs invitației noastre, mulțumim oaspeților noștri care au venit în județul Maramureș. E un moment... E un moment important pentru filiala noastră, într-un start al unei campanii electorale pe care o pregătim în interiorul partidului și mai apoi care pregătește campania electorală și respectiv alegerile din 2016. Ne bucurăm de vizita doamnei copreședinte Alina Gorghiu, prezentă astăzi alături de noi, de domnul secretar general al Partidului Național Liberal, domnul Gheorghe Frutur, domnul Falc Gheorghe, prim vicepreședinte și primar al municipiului Arad, domnul Alexandru Nazare, care e și dumnealui domnul ministru prezent în Maramureș și cele voluntare. Mai avem prezenți președintele Consiliului Județean Bihor, domnul Popa Cornel, îl avem pe primarul municipiului Zalău, pe Radu Căpârnașiu, avem senator, domnul Bodea Dorin, și alte personalități și membrii ai partidului, ai structurii centrale, în cele două zile pe care le vor petrece în municipiul Baia Mare, iar mai apoi în Sighetul Marmației. După cum știți, un program pe care vi l-am pus la dispoziție, o vizită cu două locații și cu două puncte importante, Baia Mare, Sighetul Marmației, la Sighetul Marmației, e a noua ediție a Școlii Politice Gheorghe Ivrătian. Am să-i dau cuvântul să-l păreseze câteva cuvinte și copreședintele lui Ceaman, iar mai apoi doamna copreședinte și invitații noștri. Salut prezența doamnei copreședinte Alina Gorghiu, salut prezența secretarului general, a colegilor din conducerea centrală a partidului. Așa cum v-am informat, astăzi avem un program încărcat. După această conferință de presă va fi Consiliul Județean al Partidului Național Liberal, urmat la ora 1 de întâlnire cu activul partidului, în jur de 500 de persoane la Teatru Dramatic. Ieri am deschis tabăra politică de la Sighet, a 10-a ediție, și mâine, astăzi seară și mâine, vom fi prezenți la această manifestare. De asemenea, țin să-i mulțumesc domnului Nazare că a venit toată noaptea de la București pentru o comisie specială în interiorul Partidului Democrat, Partidului Național Liberal, cu tema fonduri europene și opțiune care se va desfășura la ora 4. O să-i mulțumesc tare mult pentru prezență. Nu o să vă rețin foarte mult atenția. Vreau să vă spun că sunt extrem de bucuroasă să revin într-unul din cele mai pictorești județe pe care le are țara noastră. De data asta nu vă spun că vizita este prijeluită nu doar de faptul că împreună cu secretarul general George Flutur și împreună cu colegii mei facem o analiză a candidaturilor din această filială și a felului în care ne pregătim pentru campanie, dar un alt prilej este faptul că suntem la noua ediție a școlii organizată de Tineretul Național Liberal la Sighetul Marmației, Școala Politică Brătianu. E un moment de recuperare a istoriei pe care să știți că Tineretul Național Liberal încearcă să o realizeze an de an și cred că e important să rememorăm toți acei membri ai Partidului Național Liberal care au stat cu zecile de ani în pușcărie din cauza represiunii comuniste. Și dacă tot vorbim de un asemenea context și de drepturi și libertăți, țin să vă spun că am o bucurie, aceea că săptămâna viitoare, luni, în Senat, pe ordinea de zi a plenului, va intra proiectul legat de votul prin corespondență. Este un proiect la care Partidul Național Liberal a lucrat foarte mult. Mă bucur că până la urmă Autoritatea Electorală Permanentă a realizat un draft de proiect. Să știți că este în proporție de 90 și ceva la sută identic cu proiectul depus de liberali.
Dar așa cum am spus-o nu odată, este neimportant dacă pe lege scrie Partidul Național Liberal, PSD sau orice alt partid politic din România, important e să reușim să reconsiderăm abordarea partidelor politice atunci când vorbim de drepturi și libertăți fundamentale. Iar dreptul de vot este un drept pe care, din păcate, îl luăm în considerare și ne amintim de el exclusiv în campanie electorală sau în pre-campanie electorală. De data aceasta, din pricina unui guvern care, în opinia mea, a greșit flagrant atunci când am grădit exercitarea dreptului de vot, astăzi ne aflăm în etapa în care să putem restabili, mă rog, să ajungem la o situație de normalitate, pentru că avea drept de vot pentru diaspora, un drept de vot alternativ, cred că înseamnă normalitate. Iar dumneavoastră în județ aveți, cred, foarte mulți români care sunt plecați în afara granițelor și știu că a fost o emulație în Maramureș și în campania electorală creată pe acest subiect. În altă ordine de idei, vreau să vă dau câteva detalii despre cum evoluează ideea de selectare a candidaților, de altfel calendarul electoral la nivel național pentru Partidul Național Liberal. Așa cum știți, au fost niște decizii luate în 24 mai de ziua partidului la Pitești, în Comitetul Executiv. Dintre deciziile de atunci s-au cam aplicat mare parte, s-au înscris candidaturile, a avut loc competiția internă în cadrul fiecarei filiale județene, municipale. Luni, împreună cu cei doi secretari generali și împreună cu copreședintele Vasile Blaga, vom avea o discuție cu conducerea filialelor pentru a putea împărți pe județe firmele de sondare a opiniei publice. Motiv pentru care, începând de luni, cam în 3 săptămâni, o lună, toate filialele își vor demara această cercetare sociologică la nivelul municipiului, reședință de județ la nivelul județului, și într-o lună vom avea rezultatele acestor sondaje gata. În funcție de rezultatele acestor sondaje vom decide candidaturile. Și eu și Vasile Blaga credem că la începutul lunii decembrie vom fi în măsură să vă spunem toți candidații la nivel național sau aproape toți candidații la nivel național, lucru care este fără precedent pentru un partid politic din România. De altfel, suntem primul partid politic care ia foarte în serios această agendă care nu ține doar de dimensiunea electorală, ține de respectul față de electoratul din România, care trebuie să știe cu ce ofertă de candidaturi vine Partidul Național Liberal și cu ce proiect va veni acel candidat, pentru că după desemnarea candidatului, firesc, comunitatea pentru care va candida, acel candidat va veni și cu proiectul de guvernare locală pe care vrea să-l implementeze. Altfel, în dezbatere publică, să știți că în Parlament și s-a votat în biroul politic, în ultimul birou politic, există o lege de prevenție în sănătate. E un aspect care, din păcate, nu prea se discută, dar dumneavoastră știți că sănătatea în România este neglijată și suntem în toate statisticile europene, în topurile negative europene. Ne străduim la începutul lunii noiembrie să depunem această lege a prevenției în sănătate. Accentul este pus categoric pe tot ce înseamnă concentrare pe a trata afecțiunile și, din păcate, vă dau două exemple ca să înțelegeți de ce Partidul Național Liberal vorbește de prevenție în sănătate. România e pe primul loc la Europa la incidența bolilor cardiovasculare și la mortalitatea prin cancerul de col uterin. Evident că nu vom vedea niciun progres notabil în sănătate, indiferent de câți bani se vor aloca pentru tratamente, dacă nu vom acorda o atenție sporită și idei de prevenție. E un proiect care va fi finalizat în urma unor dezbateri ample. Mi-aș dori să văd că fiecare dintre noi este foarte interesat de acest subiect și, evident, și de subiectele politice la zi, dar m-aș bucura să văd că și guvernul va da atenția cuvenită acestui proiect și va da un aviz favorabil pentru această inițiativă legislativă. Altfel, o să-l rog pe domnul secretar general să
ia cuvântul și să intervină și pe urmă o să vă stăm la dispoziție cu întrebări și o să vă oferim și răspunsurile în măsura în care o să avem posibilitatea. Vă rog, domnul secretar general. Mulțumesc, doamna președinte. Vă spun și eu bună ziua și bine v-am găsit. În completarea celor spuse de doamna președinte și a colegilor mei, sunt bucuros să fiu astăzi la Baia Mare, în Maramureș, și vreau să punctez câteva chestiuni organizatorice. Nu înainte de a vă aminti că anul trecut, pe vremea asta, Partidul Național Liberal își pregătea primul mare test pentru câștigarea prezidențialelor. Și, practic, certificarea marii fuziuni din istoria post-decembristă a fost câștigarea de către Klaus Iohannis, candidatul dreptei, al președinției României. Practic, această fuziune, putem spune clar că a fost foarte inspirată, a dat președintele României și atunci scopul nostru următor este să dăm la alegerile locale cât mai mulți și mai buni primari, conduceri de județe și să ne pregătim să câștigăm alegerile generale din toamna anului viitor pentru a intra la guvernare cu o majoritate parlamentară consistentă. În această logică a lucrurilor, dați-mi voie să vă spun în calitate de secretar general de data aceasta că suntem foarte interesați de foarte bună organizare a alegerilor locale, mai ales că mai sunt 7 luni și ceva până la alegerile de anul viitor. Unul din scopurile vizitei noastre de astăzi este să stăm de vorbă cu organizația de aici, să vedem stadiul pregătirii alegerilor. Felicit cei doi copreședinți, pe domnul Ovidiu Nemes și pe Mircea Man, pentru modul cum e parcurs procesul de fuziune. Nu e ușoară o fuziune și mai ales curajul care a fost istoric, aș spune, între PNL și PDL pentru a face acest mare partid până în ultima secție de votare. De aceea, eu cred că în perioada următoare și deci am și stabilit un calendar, partidul trebuie să se alinieze în spatele candidaților. Avem, să spunem, o lună și ceva, ceea ce e vorba nu doar de reședințele, municipiile reședință de județ, ci și de celelalte localități. Am văzut într-o primă statistică la colegii de aici că din 76 de localități, în 60 și-au identificat candidații. Asta înseamnă că s-au făcut măsurători și dorim în continuare măsurători profesioniste să mergem cu cel mai bun. Enorm de mult va conta echipa. Partidul Național Liberal în sondajele naționale este pe primul loc, de departe, față de PSD și sunt convins că și aici la Maramureș la fel. Și trebuie să reportăm acest succes, acest procent din sondaje în alegerile de anul viitor. Practic, PNL este principalul vehicul politic și atunci trebuie să găsim candidații pe măsură. Asta este una din preocupările noastre și Marian Petrachi și eu, la nivel organizatoric, ne ocupăm de această chestiune și interesul este să avem o organizare foarte, foarte bună și eficientă, să dăm cei mai buni primari. În rest, ce pot eu să vă spun, Partidul Național Liberal, în afară de această preocupare pentru organizare, pentru alegeri, are acea organizare a comisiilor de specialitate pentru a pregăti guvernarea. Cred că nu întâmplător astăzi, la dumneavoastră, la Baia Mare, este Comisia pentru Fonduri Europene, care discută niște probleme. Stând de vorbă cu colegii de aici, am crezut că e vreo diferență între Suceava, de unde vin eu, și dumneavoastră. Din păcate, la capitolul absorpție fonduri europene, nu au ce spune cei din guvernarea Ponta, nici PSD, nici conservatorii sau cine guvernează azi județul. Ei se laudă și își rup nasturii la haine, tăind panglici încă pe proiectele noastre. Și asta nu este o cinste, nu este ceva care să ne facă să fim liniștiți. În condițiile în care România este în coada listei la absorpția fondurilor europene. Păcat, trec atâtea oportunități pe lângă noi și cred că trebuie să fim foarte bine pregătiți și din acest punct de vedere. Ați văzut că noi am discutat multe lucruri și despre codul achizițiilor publice. Ce nu merge? Să deblocăm ce nu merge ca să facem absorpția de fonduri. Primarii care vor să fie primari trebuie să prezinte în fața partidului o ofertă, un program de dezvoltare a localității bazându-se și pe proiecte europene. Aceste lucruri cred că n-au mers și comisia de astăzi, mâine, va discuta aceste chestiuni astăzi la Baia Mare. Deocamdată atât, sunt nerăbdător să ne întâlnim cu
Comitetul Județean Executiv și cu ceilalți ca să le spunem foaia de parcurs pentru perioada următoare. Mulțumesc. Întrebări, vă rog. Paul, de București, vă rog frumos. Aș vrea să ne spuneți care va fi atitudinea noastră gata de președinte al partidului față de acei parlamentari care au fost găsiți de către ANI că și-au angajat rudele la cabinet. Am vorbit cu, sunt actuali, dar mai ales foști parlamentari din toate partidele politice. Vreau să vă spun că am vorbit cu colegii mei să-i întreb despre ce vorba, să-i întreb detalii. Nu li s-a comunicat niciun fel de raport. Și în acest moment, probabil că e o procedură în derulare, mi se pare nefiresc să subliniez asta așa, ca deprinderea a unui avocat pledant la un moment dat. Mi se pare nefiresc să afle presa de o situație de incompatibilitate sau de conflict de interese înainte să îi se comunice așa cum prevede legea unui parlamentar. Nu le au apărarea, dar cred că ca să poți să explici public ceva, e firesc să știi ce ți impută Agenția Națională de Integritate. Vor veni comunicările, niciodată, dar niciodată nu ne-am opus unei solicitări. În schimb, raportul știți că este un act administrativ, nu este o hotărâre a instanței. Raportul acela va fi contestat în instanța de judecată. Nu odată parlamentarii au câștigat în instanțele de judecată și Agenția Națională de Integritate a pierdut, practic s-a demonstrat că raportul acela nu este corect întocmit. Au fost și invers cazuri, deci rămâne de văzut în concret dacă se va obține o hotărâre judecătorească în acele spețe. Și întotdeauna Parlamentul a luat act de acele hotărâri și s-a pus în aplicare hotărârea. Pe ani n-au fost probleme în Parlament. Și aș vrea să știu care sunt, în opinia noastră, criteriile de evaluare pentru cei care au plecat pe baza ordonanței 55 și poate își doresc să vină înapoi, indiferent că vorba de urmă sau consilieri locali sau deputat, senator. Fiecare, știți, eu și cu Vasile Blaga răspundem la nivel național pentru vom răspunde pentru rezultatul alegerilor. Eu m-am spus foarte clar punctul de vedere că un om care a plecat jignind filiala, atacând membrii de partid, atacând conducerea și în orice chip împotriva candidatului la prezidențiale, că atunci de fapt a fost momentul electoral important în care și-a arătat fiecare verticalitatea, dar nu noi facem nici selecția de candidați la nivel județean, nici la nivel municipal. E o răspundere pe care organizația județeană o are și rog să fie foarte responsabil și pe domnul Man și pe domnul Nemes, îi rog în egală măsură să fie responsabil. Eu aș paria în general pe un candidat din sânul Partidului Național Liberal, pe un om proaspăt, pe un om care n-are un trecut încărcat și n-aș aduce plombe doar de dragul de a plomba pentru că n-am un candidat acolo. Mai bine pierd alegerile în primăvara anului viitor, vara anului viitor, cu un candidat care are potențial și care peste 4 ani câștigă alegerile, decât să aduc un om pe care nu am garanția că este alături de Partidul Național Liberal. Și o ultimă întrebare, cu cine e dispus PNL-ul să facă alianță pentru următoarea guvernare? N-avem preferați, n-avem partide cu care să fi făcut deja vreo discuție. Vă spun un singur lucru. Cu PSD-ul e exclus să se facă vreo discuție pentru vreo guvernare. La alegerile locale vom merge singur pe liste, așa cum am făcut-o de cele mai multe ori. La parlamentare, de asemenea, vom face același lucru. Partidul Național Liberal va avea liste proprii, vom candida cu candidații noștri, dar după parlamentare, în funcție de procentul obținut, de numărul de mandate obținute pentru a ajunge la guvernare, e posibil să fie nevoie de o alianță în vederea formării guvernului, de o discuție cu vreunul din partidele politice parlamentare. N-aș putea să anticipez să vă spun cine va intra în Parlament sau cine nu. Vă pot spune că la momentul actual ALDE, de exemplu, nu are nicio șansă să intre în Parlament. Mizează în continuare pe o carte perdantă deja, un Victor Ponta care se duce, se tot duce așa, ușurel, dar se tot duce.
Iar în momentul acesta nu văd care, nu pot să vă spun care vor fi discuțiile ulterioare. Sper să avem un scor mai mult decât suficient de parlamentari, astfel încât să avem o lejeritate în negocierile cu colegii noștri parlamentari.